Povestea motanului Leneș de Vladimir Colin. A fost odată un motan Leneș. Toată ziua se întindea și căsca, șoriceii se adunau în jurul lui, râdeau de se prăpădeau și uite așa îi cântau. Cine, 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 cască pe cuptor tot anul, cine are somn în bine, ha, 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 este motanul. De, azi așa, mâine tot așa, într-o bună zi s-a supărat gospodarul și a apucat motanul de urechi, l-a dat pe ușa afară. Motanul s-a întins și s-a lungit pe trepte. Atunci s-a ivit lângă el o pisică din vecin. Ai văzut ce ai pățit?" spuse pisica. Nu crezi că ar fi bine să te vindești de lene?" O, boală grea!" oftă motanul, clătinând cu mare băgare seamă din cap. Grea?" râse pisica și îi strigă la ureche. Leneșule!" Motanul tresări speriat, holbă ochii și mieună. Mi-ai spart urechea!" Șt!" șopti pisica. Vreau să-ți spun o taină. Nu știe nimeni. Și eu sunt leneșă." Tu?" se bucură motanul. Eu, de bună seamă. Numai că asta nu ar fi mare lucru. Ce vreau să spun e că toți motanii și toate pisicile leneșe de pe lume se întâlnesc la miezul nopții în împărăția leneșilor." Cum se face că nu te-am văzut niciodată acolo?" Motanul se ridică într-un cot. Eu n-am știut," zise el uimit. N-ai știut?" se minună pisica. În împărăția asta nimeni nu face nimic." Strașnic!" strigă motanul, înviorându-se pe dată. Ehei, toate casele sunt alcătuite din zgârciuri fragede. În pomi cresc șoricei gustoși care îți pică singuri în gură. Câinii nu sunt lăsați să intre acolo decât dacă își pun la gât clopoței și făgăduie să se plimbe liniștiți pe străzi cu câte un cârnat în coadă. Firește, muși din cârnatul acela fără ca ei să zică nici pâs. Când plouă și asta se întâmplă numai dacă dorești, plouă cu lapte, grindina e de smântână și zăpada de frișcă. Pietre de râu nu se pomenesc în împărăția leneșilor. Acolo pietrele sunt făcute din gălbenușuri de ou. Ce să-ți mai spun? Mă mir că nu ai venit niciodată să vezi câte sunt acolo, numai și numai pentru pisicile și motanii leneși de soi." Eu sunt un leneș de soi," răgni motanul, lingându-se pe buze. Păi știu, ești un leneș de frunte, în cuvință, pisica." S-ar putea să te alegem chiar împărat al leneșilor, că tot nu avem un împărat destul de leneș." Pisica plecă. Istovit de toate câte se întâmplaseră, motanul a dormit pe dată. Dormi neîntors și visă că e împărat în împărăția leneșilor. Acolo nu era nimic tare, nimic aspru și nimic ascuțit. Ședea pe o pernă moale, nespus de moale, iar o pisică îi sprijinea coada ca să nu se obosească. N-avea nevoie să se obosească, gândurile îi erau îndeplinite cât ai clipi. N-avea nevoie să se miște singur, pisicile îl purtau și pentru a-l scuti de munca de a ține singur ochii deschiși, îi sprijineau ploapele cu două cârlige de aur căptușite cu blăniță de cârtiță. Pe dinaintea lui se plimbau vrăbii, porumbei și scatii, bine jumuliți de pene, gata să-i zboare în gură, iar un motan trecător îi se ivi înainte și îl rugă torcând supus. Măria ta, pis, pis al 99-lea, tare trebuie să fii istovit. Poporul te roagă să-i faci hatărul și să dormi. Și el se înduioșa la gândul poporului său atât de grijuliu și binevoia să adoarmă fericit, în timp ce motanii și pisicile cântau cântece de leagăn. Dormi în pace, dormi pis-pis, că-ți trimite-mi dulce vis, nani-nani somnușor, dormi, drag leneș, dormi de zor. Și dormi într-adevăr motanul, dormi ceasuri întregi și de bună seamă că nu s-ar fi deșteptat nici la miezul nopții, dacă pisica din vecin n-ar fi venit tiptil și nu l-ar fi strigat la ureche. E miezul nopții, scoală!
Mutanul tresări, căscă, se întinse și întrebă somnoros: dar mergem departe? Da, de unde? Râse pisica. Hai! Au pornit ei amândoi pe stradă, Mutanul tot văicărindu-se că-i tare ostenit, și au ajuns curând pe un maidan. Era întuneric beznă și nici măcar Mutanul și pisicile care văd în întuneric n-ar fi izbutit să dezlușească mare lucru în întunecimea aceea. Fii binevenit în împărăția leneșilor, spuse pisica. Zău, am ajuns, se bucură Mutanul. Firește! Ia-o tot înainte și hai să întâlnești îndată câinii cu cârnați în coadă. Sau nu ți-o fi foame? Vai, și încă ce foame, strigă Mutanul, căruia îi sticliră ochii și porni înainte. Într-adevăr, lângă el se ivi un dulău mare, cu o coadă și mai mare. Miau, ce cârnat uriaș, se bucură Mutanul. Haide, cuțu, cuțu, haide, vin să muși din cârnat. Câinile se apropie îndată mărâind și lătrând. Nu te grozăvi, îl luă însă în râs Mutanul. Ce? Nu știi că nu ai voie să zici nici pâs? Și nici una, nici două, văzând că-i ajunge coada câinelui la gură, își înfipse dinții în ea. Vai, se auzi un schelelăit. Câinele smuci coada din dinții Mutanului și-și înfipse colții lui de câine în grumazul iubitorului de cârnați. Miau, răgni Mutanul și, uitând că-i leneș, o rupse la fugă de-i fi zis că-i fruntea alergătorilor din Asociația Sportivă și nu fruntea leneșilor din Împărăția Leneșilor. Păcătoasă împărăție, spunea Mutanul, gonind încotro vedea cu ochii. Nu m-am obosit așa de când mama m-a făcut. Și alerga Mutanul, alerga mâncând pământul, că uitai să vă spun. Pe maidanul acela nu creștea nici pom, nici tugard, nici nu avea bietul pe ce să se cațăre ca să scape de dulăuri care lătra după el ca un apucat. Ham, ham, ți-arăt eu să mă mai muști de coadă. Acum, ce să vă mai spun? A alergat Mutanul toată noaptea, zăpăcindu-se de frică și uitând drumul. A alergat de-i sfârâiau călcâiele și doar către ziua a nimerit în fața casei din care fusese gonit pentru lenea lui nemăsurată. Gospodarul tocmai deschisese ușa când, dând cu ochii de Mutanul lui sprinten ca un iepure, îl lăsă să intre în casă și strigă bucuros. Bravo, pis-pis! Dacă alergi așa, înseamnă că ai scăpat de lene. Spaima l-a făcut să alerge. Pentru întâia oară în viață și din ziua aceea a rămas mai sprinten decât un iepure sprinten. Pisica din vecin, care pusese totul la cale, l-a vindecat de lene de parcă i-ar fi luat-o cu mâna. Și de atunci nu s-a mai pomenit Mutan leneș în casa aceea, după cum gândesc că leneș nu se află nici printre voi. Cum? Ar mai fi vreunul? Păi ce mai așteptați? Trimiteți-l în împărăția leneșilor. Trimiteți-l fuguța. Și, iaca, vă dau un scris că îndată se lasă și de lene și de tot și se face băiat ca toți băieții sau fată ca toate fetele. Încercați, nu vă sfiiți că aveți să-mi mulțumiți.